Salutare tuturor, eu sunt Jocul pe telefon. Astăzi mă voi juca Rivals, dar nu singur, ci cu Ionuț. Salutare tuturor. Prietenul meu, Logic. Nu mai stă pe gânduri, dați acolo pe butonașul de like, de subscribe. Noi haideți să începem. Vom juca pe server privat pentru că toate armele și toate mapele o să fie random. Adică, mai hard. da, adică nu mai hard, să fie mai funny. Hard. Da, dar e un pic hard că Da, adică nici pe toate armele nu joc. da, bine. și nici, adică, opa, am mișcat un pic microfonul, dacă se aude mai ciudat, am mișcat un pic microfonul. Da, adică, da, poate îți pică o armă care nici nu ești obișnuit cu ea. Da. Poate pică bowl sau... Da, random. Da. Deși mapele, tot, părțile, mape, cum o fi. Are, Arena, bă, mapă mamă. bună! Ia, Bă, da. minigun, Mamă. Vezi că nu prea e bine că e hartă mică. flare gun, Mamă, mie mai mi-a întâi stai, dat mai întâi stai mie. crossbow. Stai, cuțit, Wow. medkit! Hai să spun. Deci am crossbow, Ok, shorty, drujba și stand key. ia. Stand key. Bombele alea, dacă le știți, le puneți pe jos și... Mamă, Ha, te iau cu shorty, bă. uite încă unul. Bă, dar ești nap! Ne! Dar ce vrei, mă, să-ți fac? Bă, nu tragi, bă, nu. Mamă, bă. Mamă, cât a dat, bro. Mamă. Acum schimbăm la fel, la random. Random. Oh, Assault rifle! fo. Mai spere. Și cu spray. Și cu... Am crezut că ți-am dat... Da. Da! Bă, dar uite ce ți-a dat ție, bă. Bă, vorbesc serios că ți-a dat aia. Da, nu vezi? Nu, dar zic așa. Ah! Na, el joacă pe telefon, ca să știți. Și eu joc pe laptop. Dar nu contează, nu e nimica. Bă, schimbă repede. Random. Random. Mă, uite la armele mele. Assault rifle, bă. Assault rifle a picat lui. Și ce ți-a mai picat? Da, așa, să facem aici. Așa, nu m-a atacat. Ce ți-a mai picat? Deci, assault rifle, revolver, pumni și flyer bang. Mie mi-a picat Flare sincer gun. ăsta. Nu frumos. L-am pus așa la mișto. Mamă, ți-a dat ăla. Bă, noroco. Mi-e frică. Perfect, o să buguie. Da, că le aud. Unde ești, mă? Trolezi. De ce faci de astea, a? L-am pus cam pro. Na. Așa, consumă-ți alea. Alo, foc. Nu, am uitat ca revolverul, please. Please meet this, I need it. Nu! Bă, bravo. E bun revolverul. Schimbă. Assault rifle. Deci, vreau să revolver. Battle X. Și grenada. Mamă, deci eu, energy rifle, slingshot, Adică... scutul, medkit. Bă, lasă încolo, ești noroc. Nimic, având în vedere că... Bă, mi s-a lăguit un pic. Gata. Tot ok. Mamă. Bă, Hai, speră... dă-mi. Nu. Păi... Nene, că mai e pe la spate și n-am chef. Dai cu scutul, bine. Dacă îți dau o bombă la picioare... Ce faci? Eram sigur că te duci pe acolo, de-aia... Și iară pe aici. Și. Mai aveai 37. Da, mă, da, bă, știu să joc. Schimbă-ți armele, ok. Da. Random. Grenade launch. Spray. Mistria. Jumped.
Ma. Sau Jumped. Uită-te deja ce arme am, deci clasic cel mai prost. Ia. Da, i-a picat ce mi-a picat mie runda care a fost. Zi, te rog să te îngheți, că dacă nu te îngheți, îi... I-am luat arma! O, așa, perfect. Ți-a dat 100. Mamă, dar ce am dat-o! Schimbă. Opa. Gameblade. Oh! Deci, Assault Rifle, X-Gun, Battle Axe și grenadă. Da. Ok, mi-a dat Gameblade ăsta. Gameblade. Sau nu știu dacă am citit bine, mă rog. Battle Axe e bun. Dacă te-am profit de mine, Listen. listen! Ah. Hop. Warper-ul mi-a dat, ah. Ce-ți faci să faci tu, bă? Da. N-am încercat să mă teleportez, dar n-am. Nu. Random. No. Iar mi-a... Deci, hai să single vă shot. spun. Pun. Și... ok. Stai, nu te mișca, bă. Ok. Deci, shotgun, Opa. flyer gun, battle axe și grenadă. Mamă, dar cine tot îmi trimite mesaje? Ok, nu contează. Haide, mă. Bă, mi-a picat arma asta, bă. Flame Tower, că se numește. Ești mort! Mamă, ce frumos te-am prins, n-aveai șansă. Da, cam asta a fost videoclipul. Eu am fost Jocuri pe telefon. V-am pupat, pa, nu uitați de like. La revedere!